Brașoven, dacă mă puteți asculta un pic. Se aude? Se aude? Avem această platformă program care a fost prezentată ieri. Platforma program care reprezintă esența asociației protestatarilor din Piața Libertății, Piața Sfatului. Această asociație constituită prin voința noastră, asociație independentă, apolitică, vă așteaptă să vă înscrieți pentru a protesta în mod organizat, pentru a reuși să ne legiferăm și să ne reprezentăm drepturile de aici înainte, organizat și, bineînțeles, în număr cât mai mare. Cine nu a semnat ieri, aproximativ au semnat 500 de participanți. Se aude? Aude, da. Cine nu a semnat ieri, vă rog frumos, listele sunt aici, proclamația este aici, puteți să citiți și, bineînțeles, se poate cu nume și număr de telefon și semnătura. Vă mulțumesc! Jos guvernul Boc! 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 Ieși afară! Șabră ordinară! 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 Nu uita, țara nu-i poșeta ta! Nu uita, țara nu-i poșeta ta! Udrea, nu uita, țara nu-i poșeta ta! Udrea, nu uita, țara nu-i poșeta ta! Udrea, nu uita, țara nu-i poșeta ta! Befescu și Udrea lui! Befescu că dracu lui! Nenorocit, domnule! Poate ca... Befescu și Udrea lui! Befescu că dracu lui! Befescu și Udrea lui! Befescu că dracu lui! Befescu și Udrea lui! Nimic, domnule, nimic! Am ajuns că stai cu domnul în țara asta, domnule! Jos Băsescu! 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 Jos Băsescu!
pe ce a ciordit. Cinste lui, cinste lui, cinste Bucureștiului, cinste lui, cinste lui, cinste Bucureștiului, cinste lui, cinste lui, cinste Bucureștiului, cinste lui. Brașovul de partea! București, nu uita! Brașovul de partea! București, nu uita! Brașovul de partea ta! București, nu uita! București, nu uita! Brașovul de partea ta! Brașoveni, s-a simțit-o de spălăjean după ce a ciordit hotelul pe Bucet din Predeal, după ce nevastă s-a luat vila de lângă, după ce s-a băgat în toate măgării la Arno Slatina cu trafic de energie ieftină. Băieții deștepți se apucă să ne dea lecții nouă de stabilitate. Zice că, vezi, Doamne, am destabilizat țara. Păi stabilitatea a fost numai pentru corupție ăștia, de au putut să fure. Vezi să furi într-o țară numai când e stabilă, de furat. De aceea să-i destabilizăm. Hoții! Hoții! Hoții!